La un nou episod din Slither. Au apărut mai multe skin-uri noi. L-am luat pe ăsta cel mai nou. Nu au mai apărut. Și alte skin-uri. După ce mor o să vi le arăt. Dai fața lui ăsta. Da. M-am tăiat mie fața. Și acum să vă arăt. Uitați, ăsta a apărut nou. Și ăsta. Hai cât vin pe mine. Pentru că crede că eu sunt mic și nu-i pot lua. Astăzi am făcut un episod mic și ce să spun, la revedere.